Salut tuturor! Astăzi vă prezint această mașină de tocat acționată de un motor electric. Aceasta conține ștecherul și cablul pentru a alimenta la 230 V, butoanele de pornire și de oprire, reductorul, motorul electric, mașina de tocat și bancul pe care se află fixate toate aceste componente. Aici avem specificațiile motorului. Haideți să facem și un test la tocat carne.